Te-ai uitat vreodată la oamenii care par să reușească în tot ce își propun și te-ai întrebat, băi, dar de ce au ei și n-am eu? E o întrebare frustrantă, mai ales că trăim într-o lume care ne tot șoptește că succesul e pentru cei norocoși, pentru cei cu un talent ieșit din comun, aproape magic, pentru cei care s-au născut unde trebuie sau care pur și simplu au fost în locul potrivit la momentul potrivit. Și ideea asta te poate face să te simți neputincios. Un simplu spectator în filmul propriei tale vieți, fără un rol principal. Dar dacă ți-aș zice că secretul lor n-are nicio legătură cu cifrele din bancă, cu genele sau cu norocul? Dacă ți-aș zice că diferența reală, aia care separă împlinirea de resemnare, se află într-un loc mult mai la îndemână. Se află fix aici, în mentalitatea lor. În minutele următoare o să-ți arăt exact cum gândesc acești oameni și cum poți să instalezi și tu acest sistem de operare mental ca să-ți deblochezi în sfârșit potențialul. Pentru că succesul, o să vezi, nu e un bilet la loto, e o decizie. Astăzi vorbim despre un concept care, sincer, cred că e unul dintre cele mai puternice motoare de transformare pe care le avem. Mentalitatea. Și nu vorbim de gândire pozitivă de suprafață sau de afirmații goale pe care le repeți în oglindă fără să le crezi. Vorbim despre fundația convingerilor tale, despre cum te raportezi la greutăți, la eșecuri și la șanse. De ani de zile, psihologi, cercetători și lideri de top studiază ce anume îi face pe unii să reușească constant, în timp ce alții parcă se învârt în cerc. Iar concluzia e clară. Totul pleacă din minte. Am petrecut sute de ore citind studii, cărți și biografii ale unor oameni remarcabili ca să înțeleg esența acestui mod de a gândi. Și vestea bună este că oricine, absolut oricine, indiferent de unde pornește, își poate cultiva o mentalitate de succes. Nu e un dar divin, e o abilitate care se antrenează, ca un mușchi. În acest video demontăm mitul norocului și al talentului înnăscut și construim pas cu pas o nouă perspectivă. Am împărțit totul în 5 piloni, 5 idei cheie care, odată ce le prinzi și le aplici, chiar au puterea să-ți schimbe viața. Deci, dacă ești gata să nu mai speri la succes, ci să-l construiești, rămâi cu mine. Mulți dintre noi am crescut cu ideea asta, adânc plantată în minte, că inteligența, talentul și ce știm să facem sunt bătute în cuie. Ca și cum la naștere ai primit niște cărți de joc și acum trebuie doar să joci cât poți tu de bine cu ce ți-a picat. Asta e ceea ce psihologul Carol Dweck, în cercetările ei de la Stanford, a numit mentalitate fixă. Dacă ai o mentalitate fixă, crezi că ori ești bun la ceva, ori nu ești. Și ce faci? Eviți provocările de frică să nu se vadă că ai limite. Te uiți la efort și ți se pare un semn de slăbiciune. Că doar dacă ai fi fost talentat, n-ar fi trebuit să te chinui atât, nu? Iar un eșec? Eșecul e un verdict, o ștampilă pe frunte pe care scrie incompetent. Perspectiva asta te paralizează. Te face să fugi de critică, să te compari non-stop cu alții și să stai blocat în zona ta de confort doar ca să-ți protejezi ego-ul și să nu cumva să pari prost. Sună cunoscut? Adevărata deblocare apare când treci la o mentalitate de creștere. Asta e credința de bază că abilitățile și inteligența se pot dezvolta prin muncă, prin efort, prin strategii bune. Oamenii cu mentalitate de creștere văd talentul doar ca pe un punct de plecare. Ei caută provocările pentru că le văd ca pe niște șanse de a crește. Văd efortul ca pe un drum spre a deveni expert. Și, cel mai important, văd eșecul nu ca pe un zid, ci ca pe o lecție. Un feedback super valoros. Baza științifică se numește neuroplasticitate. Capacitatea creierului de a se schimba și de a crea noi legături neuronale toată viața pe măsură ce înveți și ai experiențe noi. Practic, de fiecare dată când depui efort să înveți ceva, îți upgradezi creierul. Uite un exemplu clasic. Michael Jordan. Toată lumea zice că e cel mai mare basketbalist din istorie. Puțin știu că în liceu a fost dat afară din echipa de basket pentru că era considerat prea scund. Un tip cu mentalitate fixă ar fi renunțat, ar fi zis, gata, nu sunt făcut pentru asta. Jordan, în schimb, a luat eșecul ăla și l-a transformat în combustibil.
S-a antrenat singur, ore în șir, zi de zi, până a devenit obsedat de perfecțiune. N-a văzut eșecul ca pe un verdict, ci ca pe o informație. Trebuie să muncesc mai mult. Asta i-a definit cariera. Așa că prima decizie pe care o poți lua e să renunți la etichete de genul sunt bun la X lucru și să le înlocuiești cu puterea lui încă. Nu sunt bun la asta încă. Acest mic cuvânt schimbă absolut totul. Pentru cei mai mulți, cuvântul eșec vine la pachet cu rușine, frică și un sentiment de final. Frica de a da greș este, probabil, cel mai mare criminal de vise. De teama de a nu greși, mulți oameni nici măcar nu mai încearcă. Nu aplică la jobul ăla, nu pornesc afacerea aceea, nu invită în oraș persoana care le place. Preferă siguranța mediocră în loc să riște un refuz. Doar că, evitând eșecul, eviți de fapt creșterea. Trăiește într-o bulă de protecție care în timp se transformă într-o cușcă. Iar fiecare vis neîncercat, fiecare șansă ratată de frică se transformă în regret. Și regretul ăla roade încrederea în sine mult mai tare decât ar face orice eșec real. Oamenii de succes nu iubesc eșecul, dar îi schimbă total sensul. Nu-l văd ca pe un atac la persoană, ci ca pe un simplu rezultat, un set de date. Eșecul devine un fel de GPS pentru ei. Gândește-te, mergi cu mașina spre o adresă nouă. Dacă greșești strada, GPS-ul nu începe să te insulte. Ești un șofer praf, nu o să ajungi niciodată. Nu, cu calm îți zice, recalculare, rută. Exact așa ar trebui să privim și noi eșecul. Nu spune nimic despre valoarea ta, ci doar îți dă informații despre ce n-a mers ca să-ți poți ajusta traseul. J.K. Rowling a fost respinsă de 12 edituri înainte ca una să zică da pentru Harry Potter. Walt Disney a fost concediat de la un ziar pe motiv că îi lipsește imaginația. Henry Ford a dat faliment de 5 ori înainte să reușească cu Ford Motor Company. Toți oamenii ăștia ar fi putut să renunțe. Diferența a fost că au tratat fiecare nu și fiecare faliment nu ca pe un zid, ci ca pe o treaptă. Au învățat, s-au adaptat și au mers mai departe. Adevăratul eșec nu e să cazi, e să refuzi să te mai ridici. Așa că, data viitoare când ceva nu-ți iese, în loc să zici am eșuat, întreabă-te, ok, ce am învățat din asta? Schimbarea asta transformă eșecul din călău în profesor. Trăim în cultura lui vreau totul acum. Vrem să slăbim 10 kg într-o lună, să devenim experți într-o săptămână, să facem un business de 1.000.000 de euro peste noapte. Ne punem ținte uriașe, ne entuziasmăm câteva zile, dar apoi, copleșiți de cât de mare e muntele și de faptul că rezultatele nu se văd imediat, renunțăm. Și ne zicem că nu avem motivație sau nu suntem disciplinați. În realitate, problema e abordarea. Ne uităm la vârful muntelui, care e departe și intimidant, în loc să ne concentrăm pe pasul pe care îl avem de făcut azi, singurul lucru pe care îl controlăm. Mentalitatea asta de totul sau nimic e rețeta sigură pentru amânare și abandon. Oamenii de succes înțeleg că rezultatele mari nu vin din acțiuni eroice făcute o dată pe an. Ele vin din constanța unor obiceiuri mici făcute în fiecare zi. Conceptul ăsta a fost făcut celebru de James Clear în cartea Atomic Habits. Ideea de bază e că îmbunătățirile de 1% par nimic pe o bază zilnică, dar în timp, efectul lor compus este uriaș. În loc să încerci să schimbi viața peste noapte, concentrează-te să fii cu 1% mai bun azi decât ai fost ieri. Vrei să citești mai mult? Nu-ți propune o carte pe săptămână. Propune-ți să citești o pagină pe zi. Vrei să faci sport? Nu te angaja la o oră de sală. Fă 5 flotări pe zi. Secretul e să faci obiceiul atât de mic și de ușor încât să fie ridicol să spui nu. Odată ce acțiunea devine automată, poți crește treptat. Oamenii de succes sunt maestri ai rutinelor. Ei nu se bazează pe motivație care vine și pleacă. Se bazează pe sisteme, pe obiceiuri care merg pe pilot automat. Nu trebuie să construiești un zid, trebuie doar să pui o singură cărămidă, dar să o pui perfect în fiecare zi.
Curând, te vei uita în urmă și vei vedea un zid masiv pe care l-ai construit fără să te simți vreodată copleșit. Uite, dacă ideile astea despre mentalitate și obiceiuri au sens pentru tine și simți că primești ceva de valoare, apasă o secundă butonul de like. Și dacă nu ai făcut-o deja, abonează-te și activează notificările. Pe mine mă ajută să ajung la mai mulți oameni, iar tu te asiguri că nu ratezi următoarele materiale care te vor ajuta să devii cea mai bună versiune a ta. E atât de comod și de ușor să dai vina pe alții pentru problemele tale. Economia e de vină. Șeful meu e un incompetent. Părinții nu m-au susținut. N-am avut și eu norocul altora. De fiecare dată când arunci vina în altă parte, te pui singur în rolul de victimă. Iar o victimă, prin definiție, ce este? Neputincioasă. Așteaptă ca lumea să se schimbe pentru ca viața ei să fie mai bună. Mentalitatea asta, deși pe termen scurt îți protejează orgoliul, pe termen lung e o condamnare la stagnare. Când stai și aștepți ca alții sau circumstanțele să se schimbe, renunți la singura putere reală pe care o ai, puterea de a te schimba pe tine. Oamenii de succes funcționează după un principiu complet diferit, responsabilitate totală. Asta înseamnă să accepți că ești 100% responsabil pentru viața ta, pentru succese, pentru eșecuri, pentru cum reacționezi, pentru tot. Asta nu înseamnă că problemele din exterior nu există. Evident că există, dar în timp ce o victimă se concentrează pe problemă, lucrurile pe care nu le controlează, omul responsabil se concentrează pe răspunsul lui la problemă, singurul lucru pe care îl controlează. Gândește-te la trafic. Poți să stai blocat, să claxonezi, să înjuri și să dai vina pe primărie. Sau poți să accepți realitatea și să folosești timpul ăla să asculți un podcast, să dai un telefon important sau pur și simplu să respiri adânc. Evenimentul extern e același. Puterea e în răspunsul tău. Asumarea responsabilității nu e despre vină, e despre putere. În secunda în care spui eu sunt responsabil, ai luat volanul înapoi. Nu mai aștepți un salvator. Tu devii arhitectul. Începi să cauți soluții, nu scuze. Începi să acționezi, nu să te plângi. Și asta, poate, e cea mai matură și eliberatoare decizie pe care o poți lua. Prea mulți oameni cred că învățarea se oprește la absolvire. Au luat diploma și au găsit un job și gata. Au terminat cu școala. Intră pe pilot automat, fac aceleași lucruri zi de zi, bazându-se pe ce știu deja. Într-o lume care se schimbă cu viteza luminii, mentalitatea asta e sinucidere lentă. Ce funcționa acum 5 ani poate fi complet inutil azi. Să te oprești din învățat înseamnă de fapt să mergi înapoi. Înseamnă să devii un dinozaur depășit de noile tehnologii, de noile idei și de competitori care sunt mai dornici să se adapteze. Mentalitatea de le știu pe toate este un bilet cu sens unic spre irelevanță. Oamenii de succes, indiferent de vârstă sau de câți bani au, rămân studenți toată viața. Au o curiozitate de copil și o foame constantă de a învăța și de a fi mai buni. Ei adoptă mentalitatea de vreau să învăț tot. CEO-ul Microsoft, Satya Nadella, a revitalizat complet compania exact prin această schimbare de cultură. A trecut de la o cultură de experți care le știu pe toate, la una a curiozității și a învățării continue. Oamenii de succes citesc enorm. Citesc cărți, articole, studii. Fac cursuri, își caută mentori, se înconjoară de oameni mai deștepți ca ei. Nu văd învățarea ca pe o temă pentru acasă, ci ca pe o investiție în cel mai valoros activ pe care îl au, propria minte. Nu trebuie să faci alt master. Poți să dedici 30 de minute pe zi să citești o carte din domeniul tău. Poți să asculți podcasturi în mașină. Poți să te uiți la documentare. Cheia e să rămâi curios, să pui întrebări, să nu crezi niciodată că știi destul. Într-o lume plină de informații, ignoranța este o alegere, iar oamenii de succes aleg în fiecare zi să învețe. Am parcurs împreună cei 5 piloni ai mentalității de succes. Adoptă o mentalitate de creștere cu credința că poți deveni mai bun prin efort. Schimbă-ți atitudinea față de eșec. Vezi-l ca pe un profesor, nu ca pe un călău. Construiește obiceiuri mici, atomice, pentru că succesul e un maraton, nu un sprint.
Asumă-ți responsabilitatea totală pentru a prelua controlul asupra vieții tale. Rămâi un student pe viață pentru a fi mereu relevant și în continuă creștere. După cum vezi, niciunul dintre pilonii ăștia nu ține de noroc, de talent sau de unde te-ai născut. Toți sunt alegeri. Sunt moduri de a gândi pe care poți începe să le practici de azi. Succesul nu e o destinație la care ajungi și gata. E un proces. E suma deciziilor mici, a obiceiurilor zilnice și a felului în care alegi să răspunzi la ce ți aruncă viața în cale. Este un sistem de operare pe care ți-l instalezi și căruia îi faci update constant. Acum, mingea e la tine. Informația fără acțiune e doar zgomot de fond. Așa că te încurajez să faci un prim pas. Gândește-te la cei 5 piloni. Care e cel la care simți că scârții cel mai tare? Care e ideea care, dacă ai aplica-o, ar avea cel mai mare impact în viața ta chiar acum? Lasă-mi un comentariu și spune-mi care e pilonul de care te apuci de azi. Doar actul de a scrie și de a-ți lua un mic angajament public poate fi incredibil de puternic. Și, dacă videoclipul ăsta ți-a dat o nouă perspectivă, dă-l mai departe unui prieten sau unui coleg care crezi că ar avea nevoie să audă asta. Și nu uita să te abonezi pentru mai mult conținut de genul acesta.